Trăiește o dorință străveche în om de a deveni posesorul cunoașterii. Cunoașterea este copilul drag al științei și al curiozității. Începutul este întotdeauna curiozitatea. Din aceasta se dezvoltă mai apoi dorința de cunoaștere, care este mereu în căutarea noului. Nu pentru că este nou, ci pentru faptul că este valoros, scrie marele lexicon Pallas. Omul curios caută, cel care caută găsește. Aceasta este valabilă în special în cazul științelor ale căror reprezentanți sunt curioși și care găsesc deosebit de multe în nenumerate cazuri. Vi se prezintă acum arheologul. Și eu aș fi dorit să devin arheolog. Și eu mă pregăteam să devin arheolog. Cuvinte mult rostite de mulți, însă puțin știu ce face de fapt un arheolog. Este oare adevărat că baza profesiei sale este eterna curiozitate? Haideți să o luăm de la început. Arheologul este un istoric care se ocupă de aceea perioadă a istoriei pentru care nu există înregistrări scrise sau numărul acestora este limitat. El se bazează pe vestigii din perioadele dinaintea anului 1711. Obiecte, fenomene, corelații care pot fi cunoscute în mare parte prin cazmaua arheologului. Câte săpături, atâtea seturi noi de date. Nu există persoane care să nu fi văzut pe poze, filme, ori în viață cercetători care prezintă descoperiri senzaționale. Ne explică științific de ce anume este deosebit acel obiect care a fost descoperit în acel moment pe acel loc. Și se formulează întrebarea frecvent rostită: de unde știu arheologii unde să sape? Există situri arheologice pe lângă care trecem în fiecare zi, fără să ne gândim la faptul că acestea, privind prin ochelarii arheologilor, prezintă o mulțime de informații. Biserici vechi, șanțuri, fortificații, chiar și forturi de pământ. Movile funerare, kurgane, despre care doar călătorii experimentați știu că acestea nu sunt formațiuni ale naturii, ci sunt create de mâna omului. Însă majoritatea siturilor arheologice se află sub pământ. Aici colo plugul scoate la suprafață, chiar și în zilele noastre, cioburi, oase. Ocazional, pe șantiere se descoperă obiecte vechi, uzate, cunoscute de arheologi prin intermediul persoanelor fizice care le informează despre existența acestora, astfel înregistrându-se noi situri arheologice. Bineînțeles, nici arheologii nu stau degeaba. Primăvara și toamna cutreieră arăturile în căutarea urmelor lăsate de oameni care au trăit cândva pe aceste meleaguri. Majoritatea acestor urme nu sunt spectaculoase ori senzaționale. În mare parte sunt cioburi mai mici sau mai mari ale vaselor de lut, pietre cioplite de mici dimensiune, lame, fragmente. Importanța lor nu trebuie însă subestimată. Ele ne povestesc nu doar despre mărimea satului de odinioară, dar și despre perioada în care a fost locuită așezarea. Periegheza reprezintă metoda cea mai veche și cea mai des folosită în crearea unui repertoriu al siturilor arheologice. Astăzi ne stau la dispoziție instrumente mai moderne în colectarea materialului documentar. Geofizica și cea mai controversată și mai des folosită metodă, detectorul de metale, vin în ajutorul specialistului. Detectorul de metale este un mare ajutor în descoperirea siturilor arheologice. În cursul aratului, o parte a fragmentelor de metal ajung pe suprafața pământului. Muncile agricole pot avea efecte dăunătoare asupra lor. Diferitele semnale sonore emise de detectorul de metale furnizează informații specialistului despre dimensiunea
și tipului de obiect aflat sub pământ. Obiectele metalice găsite pot adăuga informații importante la observațiile arheologului și ajută la evaluarea și datarea mai exactă a sitului propriu-zis. În zilele noastre, arheologia aeriană este în plină expansiune. În prezent, specialiștii explorează hotarul cu ajutorul dronelor, deoarece formele de relief și decolorarea vegetației marchează vizibil locul unei așezări sau cimitir străvechi. Astfel, locul complexelor arheologice, prin comparație cu documentele vechi și moderne ale hărților și a imaginilor de satelit, poate fi identificată cu exactitate. Datorită diferitelor instrumente de detectare a siturilor, la ora actuală dispunem de o bază de date care conține 2500 de situri arheologice de pe teritoriul județului Szabolcs-Szatmár-Bereg. Din punct de vedere arheologic, regiunea Tisei Superioare este extrem de bogată. Una dintre principalele intrări în bazinul carpatic a asigurat și în timpul antichității condiții favorabile pentru sciții, sarmații, hunii, avarii veniți aici. În aceste locuri au ajuns în țara noastră, trecând pasul Verețchei și cuceritorii lui Arpad, care și-au stabilit primul centru al bazinului carpatic în această regiune. În perioada eroică a arheologiei, în urmă cu 150 de ani, pe teritoriul județului Szabolcs-Szatmár-Bereg au fost începute primele cercetări arheologice în hotarul localității Geszteréd, pornind în urma unei legende. Baronul Vécsey Iosif, Comitele, medicul József András și arheologul Rómer Floris, supraveghetorul Muzeului Național Maghiar, cum se numea în acea vreme, considerau că ostașii maghiari căzuți în lupta regelui Ladislau cel Sfânt cu cumanii au fost înmormântați pe acel loc. Urmele ostașilor amintiți nu au fost găsite, în schimb au descoperit artefacte valoroase din epoca romană. Fiind înconjurați de succesul săpăturilor, au fondat în 1868, mai bine de 150 de ani în urmă, Asociația Muzeelor Comitatului Szabolcs, care a fost printre primele muzee din țară, precum și predecesorul muzeului József András. József András, fondatorul muzeului din Nyírség, a încercat să cerceteze câte un loc unde a apărut o descoperire arheologică în funcție de resursele sale financiare în timpul pe care îl avea la dispoziție. A încercat să înțeleagă și să evalueze ceea ce a găsit. Ca medic și-a dat seama de importanța observării aspectului și a poziționării scheletelor. A fost printre primii care a desenat morminte în timpul săpăturilor și a dat seama că explorarea necropolelor îl ajuta în procesul analizei, deoarece scopul nu era acela de a colecta obiecte frumoase, ci mai degrabă în înțelegerea trecutului. Prin această percepție, József András și-a depășit cu mult pe mulți dintre contemporanii săi colecționarii de artefacte. Cu timpul, metodele au devenit mai rafinate, însă esența și scopul pe care l-a formulat nu s-au schimbat. Pe siturile alese, lucrările au fost începute odinioară de săpători. Locul acestora a fost preluat astăzi de mașini de construcții, care au rolul de a decoperta stratul vegetal. Acest lucru este urmat apoi de răzuirea solului, prin care se obține o suprafață netedă a terenului. Aceasta reprezintă poate cea mai obositoare operație a săpăturii. Dacă cineva a săpat vreodată o groapă în subsolul neatins, amprenta acesteia va fi păstrată pentru totdeauna în pământ.
Pe suprafața netedă se marchează în forme de pete locul săpăturii anterioare. Aceste pete îl informează pe arheolog unde anume trebuie să sape. Din acestea se exploatează vestigiile. Astfel primim răspunsul la întrebarea la ce adâncime trebuie să săpăm. În ciuda tuturor asemănărilor, activitatea de explorare și săpatul sunt doar rude îndepărtate. Dezvelirea fenomenelor cu unelte mici, precum bisturiul sau peria, se face cu multă răbdare și grijă. Astfel putem observa cel puțin starea în care aceste obiecte rămășițe au ajuns în sol, fără a le muta din loc, căci fiecare proces, oricât de mic ar fi, furnizează informații importante. Munca de teren astăzi nu mai este o ocupație individuală. Ea se poate face eficient doar prin muncă de echipă. Arheologii sunt ajutați prin munca lor pe lângă săpători de un personal specializat, tehnicieni și desenatori. Săpăturile dezvăluie urme ale așezărilor și necropolelor vechi de sute sau chiar mii de ani. În mare parte sunt aduse la lumina zilei acele structuri care au fost săpate cândva în pământ. Casele săpate în pământ, locul stâlpilor ce țineau acoperișul acestora, șanțuri, cuptoare, gropi de provizii. Când anume a fost săpată o groapă sau un mormânt, când s-a construit casa sau cuptorul? Răspunsul este dat de observarea atentă a fenomenelor și de evaluarea vestigiilor descoperite. Artefactele cele mai des descoperite în săpăturile arheologice sunt cioburile de ceramică. Fragmentele de ceramică reprezintă un procent semnificativ al descoperirilor. Se estimează că în ultimii 30 de ani, odată cu redresarea investițiilor pe scară largă, 8700 de metri cub de cioburi și oase au fost depozitate la nivel național. Pe lângă cioburile vaselor de lut sau oase, mai există și alte obiecte. Adesea și metalul sau chiar și sticla sunt bine conservate în pământ, astfel încât apariția acestora nu este neobișnuită, mai ales în necropole. Bijuterii, brățări, mărgele, inele, arme, unelte și multe altele. Nu există niciun arheolog care să nu fi fost întrebat cel puțin de o duzină de persoane dacă a găsit aur, sau mai bine zis, ce fel de comori a descoperit. În ceea ce privește comorile, chiar fondatorul muzeului Iujo Andraș a fost deosebit de mândru de cele două colecții de o importanță majoră. Unul dintre ele este tezaurul din perioada epocii bronzului. Aproape că nu trece an în care muzeul din Nyíregyháza să nu fie îmbogățit cu un nou tezaur. Majoritatea acestora constă din obiecte de bronz, dar apar între ele și obiecte de aur. Dar cu probabilitate nici acestea nu se compară prin frumusețe și eleganță cu o altă mândrie a lui András Józsa. Colecția din perioada descălecatului, cu aplicile pentru tolbe, a aplicelor de păr sau plăci pentru catarame. În cea mai mare parte, aceste artefacte provin din zona Tisei superioare. Observarea corelațiilor și a fenomenelor se pot face doar o singură dată în cursul unei săpături. De aceea, vestigiile extrase trebuie documentate în detaliu, deoarece, oricât de ciudat sună,
Pe lângă faptul că este o colectare de date, săpătura arheologică este în același timp și un proces destructiv. O parte din urmele trecutului păstrate până acum vor fi distruse pentru întotdeauna, ori mutate din locul lor inițial. Din acest motiv sunt făcute descrieri, fotografii și desene la scară ale tuturor fenomenelor observabile. Valoarea științifică a unei descoperiri depinde în mare măsură de cunoașterea exactă a locului, a poziției sale, precum și a celorlalte obiecte împreună cu care a fost descoperită. Documentația completată de date și observațiile arheologului ilustrează amprentele perioadelor succesive într-un mod foarte grafic. Cu ajutorul sondajelor geodezice, efectuate exact pe situri, diferitele fenomene arheologice sunt plasate pe hartă și în spațiu, astfel conexiunile devin mai clare. Fiecare obiect este însoțit de o fișă tehnică, o așa numită cartelă de înregistrare a artefactului, pe care sunt trecute locul, data și numărul acelui fenomen de unde provine. Nu rămâne altceva de făcut decât ambalarea corespunzătoare a artefactelor și transportul acestora. Săpătura arheologică este aparent și, într-adevăr, extrem de romantică, dar de multe ori deosebit de dificilă, o muncă de echipă foarte grea. Spiritul de echipă este îmbunătățită de gătitul încăldare pe timpul serii. După o muncă bine făcută, este bine să ne reamintim de cele mai frumoase momente, cele mai interesante descoperiri, dar și de cele mai mari aventuri. Mâncarea este gata. Mâncând și sorbind un vin, momentele mai grele ale săpăturii se înfrumusețează. Dar să revenim la muncă. Calea descoperirilor provenite din săpătura arheologică duce direct la muzeu, unde sunt depuse la atelierul restauratorilor pentru spălare și curățare. Artefactele sunt curățate, restaurate și conservate de mâini iscusite și diligente. Mesele mari devin scena unui puzzle fără model, în care specialiștii din materialul ceramic fragmentar reconstruiesc vase întregi. După îndepărtarea coroziunii, piesa devine vizibilă. Sunt dezvăluite detalii fine ale ornamentației. Primim informații prețioase legate atât de tehnica de execuție, cât și despre instrumentele și uneltele folosite de meșterii antici. Vedem urmele de uzură provocate de utilizarea continuă, precum și nenumărate detalii mărunte care povestesc despre meșteri și proprietari. Lemnul, materialele textile, pielea și celelalte materiale organice se degradează în pământ, ele rămânând în mare parte invizibile pentru arheologi. Însă există și câteva excepții, de exemplu atunci când condițiile toxice ale mlaștinii au proprietăți de conservare. În aceste cazuri, obiectele trebuie conservate cât mai repede, deoarece, ajungând în contact cu aerul, aceste vestigii rare pot fi distruse cu ușurință. Restauratorii, prin faptul că redau artefactelor frumusețea lor originală, îndeplinesc două scopuri bine definite. În primul rând, vizitatorii vor avea prilejul să-l admire în cadrul unor expoziții frumusețea acestor artefacte,
iar în al doilea rând, piesele restaurate pot fi mai ușor cercetate și valorificate cu adevărat de către arheolog. Descoperirile restaurate sunt fotografiate și desenate la scară. Acestea sunt elemente esențiale cercetătorilor pentru efectuarea unor analize suplimentare. Toată lumea adoră să pună mâna pe un artefact frumos sau vechi. Acest lucru este valabil și în cazul arheologilor. Dar sunt multe descoperiri, nu le putem vedea pe toate. Pentru a-i determina vârsta, este necesar să examinăm o serie de piese similare pentru a putea asocia cu un anumit grup etnic. Desenele și fotografiile bine executate sunt esențiale pentru acest lucru. Un desen bun dezvăluie și structura unui obiect, cum a fost realizată piesa, în ce condiții a fost folosită, în care parte poartă urme de uzură. Este importantă de asemenea și inventarierea obiectelor, astfel încât acestea să pot fi amplasate pe rafturile din depozit pentru a putea fi găsite cu ușurință. Muzeul Iuj Andraș are în custodie aproximativ 500 de milioane de piese arheologice. Această cantitate poate fi păstrată doar pe rafturile metalice speciale, mobile, așezate pe șine, în cutii etichetate, oferind astfel acces direct pentru cercetare. Putem începe digitalizarea, sistematizarea și înregistrarea datelor din săpătură. Se pregătește o formă finală și clară de documentare a săpăturii, baza principală pentru prelucrarea arheologică. Cum arată asta? Pe parcursul săpăturii, fiecare complex primește un număr. Alocăm acest număr desenului, fotografiilor, datelor și, desigur, obiectelor. Folosind această metodă, pe hartă va contura încet structura așezării sau a necropolei. În acest fel, arheologul poate distinge mai ușor fenomenele fiecărei perioade și relațiile dintre ele. Descoperirile sunt mărturiile mai multor milenii, astfel că arheologul care conduce săpătura desfășoară adesea și cercetarea științifică împreună cu un coleg care este expert în perioada respectivă. În multe cazuri, avem nevoie și de ajutorul colegilor specializat în științele interdisciplinare ale istoriei. Sarcina antropologului este de a cerceta rămășițele umane. Ei determină sexul, vârsta și bolile individului decedat. Sunt deseori întrebați, populațiile din antichitate erau mai mici de statură? Au avut dinți cariați? De ce boală au suferit? Au trăit mai puțin decât oamenii de azi? Pe lângă informațiile oferite de antropologia tradițională, analizele genetice ne oferă date mult mai ample. Acestea încearcă să determine relațiile de rudenie. Analizele izotopice ne dau indicații prețioase referitoare la procesul de infiltrare a elementelor alogene în masa populațiilor autohtone, oferind de asemenea și informații privind obiceiurile și tradițiile de alimentare ale acestora. Arheozoologul studiază oasele de animale. Ce fel de animal era? Bovină sau suină? Mic sau mare? Mascul sau femelă? Câți ani a avut? A suferit de ceva boală? Răspunsurile la aceste întrebări constituie un mare ajutor pentru arheolog. Răspunsurile la aceste întrebări constituie un mare ajutor pentru arheolog. Sunt descoperite aproape tot atâtea resturi osoase în fiecare săpătură ca și materiale ceramice. Există un potențial mare în cercetarea resturilor de faună. Studiile arheozoologice ne pot oferi informații prețioase privind speciile de animale care au trăit pe un anumit teritoriu.
De asemenea, putem afla despre tehnicile de tranșare a animalelor la diferite comunități. Care a fost gustarea lor preferată? Arheobotanistul examinează plantele cultivate din resturile vegetale descoperite, în primul rând din semințe carbonizate, determinând astfel importanța și rolul lor în viața comunității. Științele naturii stau la dispoziția arheologiei cu un spectru larg în domeniul cercetării. Ei determină compoziția metalelor, mina din care provine materia primă destinată confecționării uneltelor de piatră, esența lemnului din care au făurit mânerul cuțitului, a suliței sau teaca sabiei. Datarea cu izotopii de carbon poate fi utilizată pentru a determina vârsta unei descoperiri prin măsurarea cantității izotopului C14 în resturile organice. Această metodă permite arheologului încadrarea cronologică a unui sit arheologic, datând cu mare precizie debutul și finalul sau chiar fazele de evoluție a comunității umane în cadrul unei așezări. Toate aceste date se acumulează în mâinile arheologului. Începe adevărata cercetare, o investigație din trecut. Să vedem cum se desfășoară acesta. Primul pas constă în alegerea unui sit arheologic, de data aceasta un cimitir. În fața noastră sunt adunate fotografiile, desenele, descrierea mormintelor și, bineînțeles, descoperirile. În mod evident, prima noastră întrebare este când și cine a folosit necropola. Există indicii despre existența unor caracteristici speciale referitoare la forma, gruparea sau orientarea mormintelor sau în legătură cu ritul funerar. Sintetizând informațiile adunate, arheologul ajunge la concluzia că este vorba despre un cimitir din perioada Descălecatului, epoca arpadiană timpurie. Piesele descoperite justifică această presupunere? De data aceasta avem noroc, am găsit monede. Întâmpinăm o problemă, nu e trecută data emiterii. Suntem nevoiți să răsfoim catalogele numismatice. În cazul în care găsim moneda potrivită și identificăm suveranul emitent, avem posibilitatea de a stabili data precisă a emiterii monedei. Pe harta digitalizată a necropolei sunt amplasate mormintele datate cu monede. În elucidarea problemelor suntem ajutați de ritul funerar. Semnificația și rolul ofrandelor funerate așezate de lângă defunct de multe ori au interpretări diferite. Aparent este vorba doar de o cruce simplă confecționată din bronz. Dar cât de multe informații ne oferă? O enigmă încă neclarificată este acela dacă erau creștini printre descălecători. Ce a păstrat proprietarul în această raclă? În cazul în care a fost creștin, era adeptul bisericii răsăritene sau occidentale? Întrebări interesante la care vom primi răspunsuri doar în viitor prin cercetări minuțioase. La fel ca și în cazul unui mosaic, și cea mai mică descoperire face parte din compoziția tabloului istoric al evenimentelor. O adevărată provocare pentru arheolog. Aceste mici detalii a cunoașterii istorice sunt juxtapuse la fel ca în cazul unui tablou mozaic. Printr-o muncă persistentă și consecventă, ele vor alcătui imaginea de ansamblu al trecutului istoric. Cu cât vom dobândi mai multe informații, cu atât această imagine va fi mai colorată, mai detaliată, iar micul mozaic trebuie să se încadreze în ea. Aceasta este motivul pentru care percepția noastră asupra realității istorice este în continuă schimbare. Cunoștințele noastre se amplifică în permanență, determinând astfel o perspectivă mai amplă asupra evenimentelor istorice.
Noile rezultate a cercetărilor sunt prezentate în cadrul conferințelor științifice și publicate în cărți, reviste de specialitate și anuare. La un moment dat, mare parte din aceste cunoștințe și informații vor fi puse la dispoziția publicului larg. Cei interesați de istorie au posibilitatea de a alege diferite surse de informare, manuale școlare, articole științifice, evenimente organizate de asociații care se ocupă cu păstrarea valorilor tradiționale, expoziții interactive moderne, filme documentare. Volumul tot mai mare de cunoștințe și informații acumulate de-a lungul timpului de arheologi contribuie semnificativ la dezvoltarea culturii universale. Prin urmare, atât societatea contemporană, cât și generațiile viitoare au și vor avea posibilitatea de a cunoaște și înțelege mai în detaliu evenimentele istorice petrecute în trecut. Proiectul A Cross-Border Open Model of a Digital Museum Database este implementat în cadrul programului Interreg VA România-Ungaria și este finanțat de Uniunea Europeană prin Fondul European de Dezvoltare Regională și cofinanțat de statele partenere în program România și Ungaria.